Salut! Astăzi o să vă arăt cum să curățați memoria calculatorului pe gratis, să meargă tot calculatorul mai bine. Deci, în primul rând, trebuie să dați click aici la Sound Settings și dați volumul la maxim, pentru că atunci când dai volumul la maxim merge calculatorul mai bine, e mai puternic, pentru că procesorul funcționează optim. Deci, dați asta la maxim. Așa. Acum, dacă vreți, de exemplu, să zboare calculatorul, să fie extrem de rapid, dați aici pe Airplane Mode. O să dau eu pentru episod. Și acum, deja, parcă se încă merge mai rapid. Parcă se și aude. Apoi, hai să vedem Task Manager-ul. Ia. 6 GB de RAM e mult. Așa mi se pare mie. Așa că trebuie să mai scădem din RAM. Să căutăm orice ne trebuie pe aici. Uite, ăsta nu ne trebuie, că nu trebuie nimic ca Steam-ul. Putem să le închidem cu siguranță. Microsoft Edge. Da, nici de ăsta nu avem nevoie. Trebuie să vedem. Explorer. Trebuie să închideți și pe ăsta, că nu aveți să-i dați restart dacă nu vă merge. Oulu. Da, acum merge mai eficient. Un alt pas, puteți să intrați aici la mouse, să căutați mouse settings, să-l dați asta la maxim, pentru că accelerează puterea calculatorului. Ia auziți acum. Și bine merge. Deci deja simt o diferență. Și un ultim sfat, dacă vreți să eliberați din memoria calculatorului, intrați pe ce asta? Turn on Virus Protection. Nu știu ce e asta. File Manager, This PC, și văd că se cam umple aici. Așa că trebuie să mergeți toate aplicațiile astea. Da, băgați-le acolo cu noi. Da. Și acum ai curat totul. Dacă v-a plăcut, dați un like. O să mai fac tot un tutorial pe viitor, așa. Și să mai dați idei de videoclipuri, dacă v-a plăcut acest tutorial.